Premieră de excepție la Teatrul Municipal Ariel din Râmnicu-Vâlcea. La sala Zăvoi a Teatrului Ariel a avut loc vineri premiera spectacolului Sufletul meu, Pan, de Iulian Margu. În vechile orașe devenite metropole, în care pădurile de copaci au fost înlocuite de păduri de blocuri cenușii, oamenii aproape și-au pierdut sufletul. În mijlocul unui astfel de oraș, o casă veche de 100 de ani, casa lui Anton Pan din urbea noastră, reușește să păstreze vie prezența celui care a compus muzica imnului național. Nu știu cum am făcut. Uite că am reușit să mă rătăcesc. Am văzut că aveți o ușă în spate. O ușă care dă în oraș. Incredibil! Ce oraș frumos aveți! Mă refer la vechiul oraș. Vechiul oraș au avut grijă comuniștii să-l demoleze. Casa asta e tot ce a rămas din vechiul oraș. Prin această piesă, Sufletul meu, Pan, dramaturgul vâlcean Iulian Margu și regizorul Laszlo Vădăș din Cluj aduc un omagiu lui Anton Pan, personalitate de referință a Râmnicului. Doi tineri actori dau naștere personajelor piesei. Florian Mihai Nițu, de la Teatrul din Cluj-Napoca, joacă dublu rol, reușind să facă trecerea de la un personaj la altul cu maestria actorului cu multă experiență. Nu am nicio plăcere, înțelegi? Nicio plăcere în tot ce fac, asta absolut, absolut paranormală. Am ajuns să fiu alt om. Un om care înțelege că trebuie să facă ceva cu viața lui, că trebuie să schimbe urgent ceva în viața lui. Și ce vrei să faci? Vreau să mă bucur. Vreau să mă bucur atâta tot. Vreau să trăiesc. Nimic mai mult. Asta vreau să fac acum. Și cum ai de gând să faci asta? Este că vreau să mă întorc atunci în vechiul oraș. Tânăra, dar talentată actriță Rada Constantinov reușește să treacă prin toate stările emoționale, de la agonie la extaz, cu ușurința pe care doar talentul i le poate da. O să stăm aici, aici, da. Amândoi, aici. Da. Aici, aici, la muzeu? Aici, este tot. Iar nu ești. Și aici. Ok, o să accept să mă internez și eu câteva zile aici. Anton, o să fie atât de fericit asta. Da. Asta, asta vrea el, ca să fie. Da. Nu în muzeu. Premiera piesei Sufletul meu, Pan, s-a jucat în prezența scriitorului Iulian Margu și a regizorului Laszlo Vădăș. Anton Pan e contemporanul nostru. Văd că e din ce în ce mai cântat, orchestrat, modern. Spiritul lui e printre noi și de asta. Vreau să vă spun că sunt foarte bucuros că am câștigat câțiva prieteni, un regizor și doi actori minunați care mi-au înnobilat textul și le mulțumesc mult. Și mulțumesc mult Teatrului Ariel, care suntem la a treia colaborare și a fost de bun augur. Indiferent unde ar fi, e vorba de valori. Deci valorile trebuie păstrate, trebuie vorbite, trebuie invocate, trebuie arătate. Acum am arătat la Râmnicu-Vâlcea, una dintre valorile orașului. Dar sunt sigur că sunt mai multe decât ne-am gândit noi și toate trebuie arătate. Fiecare spectacol transmite emoții, indiferent că vorbim despre Anton Pan sau vorbim despre Shakespeare. Spectacolele de aceea există, ca să transmitem emoții și să ne facă mai buni, pentru că ne reflectă. Poate că noi afară, în lume, nu ne ocupăm de sufletele noastre, nu ne ocupăm de viața noastră, dar teatrul exact asta face. Teatrul se ocupă de sufletele noastre. Cei doi actori, Rada Constantinov și Florian Mihai Nițu, au descoperit, jucând pentru prima dată împreună într-un spectacol, că sufletele care vibrează pe aceeași frecvență se întâlnesc pentru a crea emoție în suflete, oriunde ar fi ele. Un actor cu experiență alături de o actriță tânără și talentată. Cum a fost să jucați alături de Rada Constantinov? Minunat! Toată experiența mea de care vorbiți dumneavoastră, nu e chiar atât de vastă, dar a mai lucrat ceva, nu face doi bani pe lângă talentul nativ pe care l-are Rada. Rada, cum a fost să joci despre Vâlcea, Vâlceancă fiind?
cu emoție în glas. A fost unic, mai ales după o pauză de 4 ani și revenind în locul meu de baștină, ca să spun așa, uimitor. Mai ales că am jucat alături de, să nu uităm, că mai există și suflete pe lumea aceasta. Și este foarte important să ai suflete lângă tine și oameni, să nu uităm. În primul rând suntem oameni și avem suflet. O bucurie, o bucurie din punct de vedere al textului, al lui Iulian Margu, al regizorului și mai ales al actorilor. A fost minunată și Rada și celălalt actor. Abia așteptam să văd spectacolul. Nu știam regizoral cum a ieșit din text, cum a putut să croiască acest text, pe care îl citisem mai de mult, mi l-a dat Iulian, și mi s-a părut foarte, foarte ingenios și foarte, și foarte important pentru vâlceni. Mi s-a părut un omagiu al Vâlcii, un omagiu al lui Anton Pan, normal, al istoriei noastre. Felicitări întregii echipe. Există încă scriitori, nu a spune local, deși este un local, este un scriitor de marcă, un dramaturg, care iubește, mai presus de literă și de a dramatiza ideea, urbea, zona și istoria. Mai departe de asta, o poveste cu multe povești, evident a surprins în condeiul dumnealui foarte bine actualitatea vâlceană și nu neapărat vâlceană, dacă privim mai mult în jurul nostru, vedem că este o, din păcate, o realitate românească și nu pot decât să îi felicit deopotrivă pe toți cei care au fost în prejurul acestei idei și au făcut-o să înflorească cu fior, drept este, și este bine ca acest fior să fie văzut și de cine trebuiește. Mă bucur că am fost în seara asta alături de ei și în acest spațiu cochet, dar care poate să aducă magia ideii, teatru în speță, și nu pot decât să le urez multe reprezentații, spectatori și spectatorii să perceapă adevăratul mesaj al acestui spectacol. Piesa aceasta era necesară orașului nostru și păcat că s-a întâmplat acum, dar foarte bine că s-a întâmplat. Pentru că am o legătură cu Casa Anton Pan, deoarece noi ne ținem întâlnirile, colegii de la Societatea Culturală Anton Pan, ne ținem întâlnirile acolo. Vă spun cu mare sinceritate că încă îi simțim spiritul acolo. Deci, și această interpretare a actorilor, piesa în sine, a fost extraordinară, a fost ceva nou. Abordarea pe care domnul Margu a făcut-o, adică această transpunere între real și ireal, a fost ceva extraordinar. Sunt foarte emoționată și acum și mă bucur că, pot să spun că mă bucur că sunt vâlceancă. După această premieră, Teatrul Municipal Ariel pregătește alte spectacole pentru publicul vâlcean. Teatrul Municipal Ariel acum a scos o premieră, s-a terminat premiera, acum începe a munca la o altă premieră, deja a început de o săptămână și ceva. În noiembrie vom avea o nouă premieră, cred că pe 17 noiembrie, care se numește O nouă zi de august. Vorbim tot despre Vâlcea. Până acum am vorbit despre Vâlcea deja de 2 ori. Dansul Pinguinului și Anton Pan, acum Sufletul meu Pan. Vom vorbi despre Eclipsă de data asta, o poveste romantică se întâmplă de Eclipsă, O nouă zi de august, în regia lui Vlad Popescu, dramaturgia Andreea Radu, iarăși imediat s-a terminat pe 17, imediat se începe altă premieră care se numește Trei cruci de Isaia Răcăciuni, în regia lui Radu Botar și coreografia Mălina Andrei, un text care va pune probleme, va întreba, teatrul întreabă, nu rezolvă, arată, premieră,
cum să spun eu, avant-premiera va avea loc în decembrie, iar cred că premiera va avea loc în ianuarie. Iar și un alt proiect, care începe imediat după ce se termină premiera cu Trei Cruci de Isai Răcăciun, premiera națională nu s-a pus niciodată, este scrisă în 1922, dar nu s-a pus niciodată la scenă, este o premieră națională. Se va începe un alt spectacol și titlul o las să fie surpriză și vorbim în ianuarie. Vă mulțumim, dragi spectatori și publicului vâlcean, că sunteți alături de lui, alături de Teatrul Municipal Ariel, Sufletul Râmnicului. Următoarea reprezentație a acestei piese, Sufletul meu Pan, va avea loc în Sala Zăvoi pe 29 octombrie.